Amen. Amen. Amin. Yeah, do more. In our last presentation, În ultima noastră prezentare, we began to discuss the relationship between the second and the third angel. am început să discutăm despre relația dintre cel de-al doilea și cel de-al treilea înger. We understand since 1844 Am înțeles din 1844 that the third angel's message has been running through history. că cea de-a treia solie îngerească parcurge istoria And before the final harvest, și înainte de ultimul seceriș, we understand that this third angel's message needs to be empowered. înțelegem că această a treia solie îngerească trebuie să fie And the împuternicită. empowerment of this third angel Și împuternicirea acestui al treilea înger occurs when the second angel of Revelation 18 are loc atunci când cel de-al doilea înger, acela din Apocalipsa 18, comes down se coboară and gives it power to finish its work. și îi dă putere să continue lucrarea, să finalizeze lucrarea. We then spoke about how these angels interact with one another. Am vorbit apoi despre modul în care acești îngeri interacționează unul cu celălalt And we read from early writings, page 118, și am citit din scrieri timpării, pagina 118, that the work of the third angel că lucrarea celui de-al treilea înger is to first select and then to bind. este în primul rând de a selecta și apoi de a lega. And when we think about the binding off, Și atunci când ne gândim la perioada de legare, the word itself means to come to a conclusion. însuși cuvântul înseamnă a ajunge la o concluzie. So the conclusion Așadar, concluzia of our reform line, în liniei noastre de reformă, by definition, must be the binding off. prin definiție, trebuie să se numească să fie pe perioada de legare. But there's a preparatory work of the third angel, Dar există o lucrare de pregătire a celui de-al which treilea is înger, first to select. care în primul rând selectează. And if the binding off is in the third step, the selection must therefore be in the second. Așa că dacă legarea este în cel de-al treilea pas, selectarea este în cel de-al doilea. Got that one? Yep. So this selection process, Așadar, procesul de selectare which is the work of the third angel, este lucrarea celui de-al treilea înger, occurs in the second step. are loc în cel de-al treilea pas, Now, at a superficial level, în cel de-al doilea pas. Acum, la nivel superficial, we speak about the harvest vorbim despre being seceriș, synonymous with the binding off. care este sinonim cu legarea. And at some level, Und auf Și einer it is, la un anumit nivel este, but it's slightly more complicated. dar este un pic mai complicat. And it's that complication Iar acea complicație, which makes the shaking that we're in at the moment confusing. face scuduirea în care suntem în acest moment mai confuză. Which is why I'm suggesting we're in the harvest already. De aceea vă sugerez că noi suntem deja în seceriș. Because the harvest has a number of steps involved. Căci secerișul are un număr de pași în care este In the process of implicați the very big first steps to the very last steps. în acest proces, de la primii pași până la ultimii pași. And we've already also discussed De asemenea, am discutat the outpouring of the latter rain că revărsarea ploii târzii isn't necessarily nu at the este third step necesar la cel de-al treilea pas or at the Sunday law, sau la legea duminicală, because it depends upon the application. pentru că depinde de aplicație. And we want to try and explore that as we go through our studies. Și vreau să încerc să explorăm acest lucru pe măsură ce mergem prin studiile So, noastre. with that introduction, Cu această introducere, I want to just change direction a little
Vreau să schimb direcția puțin and talk a little bit about rules. și să vorbesc puțin despre reguli. We don't often talk about rules, Adesea noi nu vorbim despre reguli, but another word that we use dar un alt cuvânt pe care îl folosim is methodology. este metodologie. Methodology and rules are synonymous words. Metodologia și regulile sunt cuvinte sinonime. So a good place to direct our studies Așadar, un loc bun în care să ne direcționăm studiile is with the father of our rules, este cu tatăl regulilor noastre, the Millerite reform line. linia de reformă a mileriților. So we're going to have a brief review of that, Așadar, vom avea o recapitulare scurtă a acesteia and see how those rules și vom vedea cum Developed. acele reguli everybody can now see the board, yes? cu toții puteți vedea tabla acum, nu? So we'll begin our reform line Vom in începe 1798. linia noastră de reformă în 1798. We have an increase of knowledge. Avem o creștere a cunoștinței. I'll just put IK for increase of knowledge. Voi pune IK pentru creșterea cunoștinței. We have a formalization. Avem formularea soliei. We have an empowerment. Avem împuternicirea. We have an arrival Avem o sosire a mesajului, of the second angel. a celui de-al doilea mesaj, a celui de-al doilea înger. We have the midnight cry, Avem strigătul de la miezul nopții and we have the close of probation. și avem închiderea timpului de probă. Everybody's familiar with that reform line. Cu toții sunteți familiarizați cu această linie de I don't think I've reformă. put anything that people aren't familiar with. Nu am spus nimic cu care oamenii să nu fie familiarizați. So I want to put some dates here now, Vreau să pun aici niște date and I'm going to substitute this graphic here for the increase of knowledge. Vreau să înlocui acest grafic de aici pentru creșterea cunoștinței Change. And I'm going to put it like this. și vreau să-l pun în felul acesta. And I'm going to put the date 1816 Vreau să pun data 1816 to 1818. până la 1818 And the formalization of the message și prin formularea mesajului we're going to have as 1831 vom avea and marcată 1833 în- to 4. în 1831 până And în we have the 11th 1833. of August, Apoi avem 1840, 11 august 1840, the 19th of April, 19 aprilie 1840, 1840, then the 14th to the 15th of August, apoi de la 14 până la 15 august 1844, 1844 and the 22nd of October, și 1844. apoi 22 octombrie 1844. Is everybody familiar with those dates? Sunteți cu toții familiarizați cu aceste date? So we'll read a passage in a moment Vom citi un pasaj într-un moment that's going to tell us care ne va spune that Miller received his Cruden's Concordance că Miller a primit concordanța Crudens in 1798. în anul 1798. So
Let's see if we can find a passage for that. Haideți să vedem dacă putem să găsim un pasaj pentru aceasta. This is taken from the Memoirs of William Miller, Acesta este luat din memoriile lui William Miller. by Sylvester Bliss. De Sylvester Bliss, sorry. Written in 1853, Scrisă în anul 1853, page 246. pagina 246. So it's the Memoirs of William Miller, Memoriile lui William Miller, page 256. pagina 256. And it says, Und es sagt dort, Și spune: we were interested in seeing his old family Bible eram interesat să vedem vechea lui Biblie de familie and his quarto copy of Cruden's Concordance. și copia lui a concordanței Just his Prudence, copy. Which was originally purchased in 1798. care a fost în prima dată cumpărată în 1798. These two books were almost the only ones he looked at when Acest- doing his lectures. Aceste două cărți erau aproape singurele la care el se uita atunci când își pregătea prezentările. It says that a clergyman Spune că un cleric came and visited him one day a venit și l-a vizitat într-o zi, when he wasn't there atunci când nu era acolo, and wanted to see his extensive library. și vrea să vadă biblioteca lui mare, extensivă. His daughter took him, this clergyman, to his desk, Fica lui l-a dus pe acest cleric and there were la only two books on the table. masa lui, la biroul lui, și erau doar două cărți And pe she masă. says, this is his library. Și spune că aceasta este biblioteca lui. Clergyman was amazed. Și clericul a fost uimit. Her remark was strictly true. Remarca ei era Her comment was true. strict adevărată, comentariul ei foarte adevărat. As far as theological writings go, Din punct de ce privesc scrierile teologice, he never even had a commentary. el niciodată nu a avut vreun comentariu. All he used was historical books, Tot ceea ce a folosit a fost cărți istorice, his Bible and Cruden's Concordance. Biblia sa și concordanța Prudence. So, the subject of this part of the presentation is rules. Așadar, subiectul acestei părți a prezentării este So we wanna sunt say regulile. Așa că vrem să The spunem beginning of the development of the rules că începutul dezvoltării regulilor was based upon the Bible and Cruden's Concordance, s-a bazat pe Biblie și concordanța Prudence and it's marked prophetically și este marcat din time punct of de the vedere end profetic la timpul that sfârșitului. he actually purchases his Cruden's Concordance in 1798. El, de fapt, cumpără concordanța lui Prudence în anul 1798. So we want to see that the concordance itself becomes a symbol of the rules that William Miller develops. Vreau să vedeți că însăși concordanța devine un simbol al regulilor pe care William Miller le dezvoltă. And what does his concordance allow him to do? Și ce îi permite să facă concordanța lui? It allows him to go through his Bible Îi permite să meargă prin Biblia sa and systematically study a particular subject. și în mod sistematic să meargă și să studieze un anume subiect. And this is one of his primary rules that he's going to use. Și acesta este una dintre regulile primare pe care el le va folosi. And we'll read about this in a moment. Vom citi despre aceasta într-un moment. So he's received his Cruden's Concordance here. It starts the development of the rules for the Millerite movement. El aici primește concordanța Prudence și încep dezvoltarea regulilor pentru mișcarea millerită And it's going to allow him to study his Bible
și îi va permite să studieze Biblia by using what methodology? folosind care metodologie? Proof texting. Die Metoda dovezilor Prüftextmethode. textuale. And this methodology is now going to be the driving engine for the Millerite movement. Această metodologie va fi motorul pentru mișcarea milerită. And the reason why the majority of Adventists don't accept our message Și motivul pentru care majoritatea adventiștilor nu acceptă mesajul nostru is because as God's people today we don't use this methodology anymore. este pentru că noi, ca și poporul lui Dumnezeu, astăzi nu mai folosim această metodologie. Maybe a more accurate way of saying that Poate că o metodă mai exactă de a spune acest is lucru that if this represented everything that you could do with proof texting, este că dacă aceasta a reprezentat tot ceea ce poți face cu metoda dovezilor textuale, today we only use it in a very limited way. noi astăzi o folosim într-un mod foarte limitat. There's a vast field here Există un câmp foarte vast aici, which have been untapped. care a fost And this neatins. movement, Și the reason we have been able to develop the mișcarea truths that we aceasta, have motivul pentru care am fost incapabili să dezvoltăm adevărul pe care le avem, is because we've been able to go into this area and untap truths. este că am fost capabili să mergem în această zonă și să desigilăm adevăruri. Now, we've been doing this from the very beginning, Am tot făcut aceasta încă de la început, but it exploded. dar a explodat. The untapping of this information Desigilarea acestor informații in around 2014. cam în anul 2014. And I'll give an example of what happened then. Și vă voi da un exemplu despre ceea ce s-a întâmplat atunci. This is when we began to understand the truth of Ezra. Atunci am început să înțelegem adevărul despre Ezra, Particularly chapter 7, verse 9. mai exact capitolul 7, versetul 9. We're not going to take the time to read the verse, Nu ne vom lua timp să citim acest verset. but it talks about the first day of the first month Vorbește despre prima zi a lunii întâi and the first day of the fifth month. și prima zi a lunii a cincea. It doesn't mention the 10th day of the seventh month. Nu va menționa ziua a 10-a lunii a 7. But when this verse became present truth, Dar când acest verset a devenit adevăr prezent and we went back to the pioneer writings, și ne-am întors la scrierile pionierilor and we saw how they were applying this verse, și am văzut cum aplicam acest verset, how they used the 10th day of the seventh month in connection with these two dates, cum au folosit ziua 10-a lunii a 7-a în conexiune cu aceste două we date. could see that Ezra 7, verse 9, teaches these three dates. Putem vedea că Ezra 7:9 ne învață aceste date. And then we noticed Și apoi am observat that we could calculate the time spans between these two că putem calcula perioadele de timp dintre aceste două. time periods. And you might wonder, what does that do for us? Și puteți să vă întrebați ce face aceasta pentru And on noi. the surface, nothing. Și la suprafață puteți zice că nu face nimic. But when you start understanding proof texting, Dar când începem să înțelegem metoda dovezilor textuale, which is what Cruden's Concordance allows you to do, care este ceea ce ne permite să facem, You ceea begin to see ce concordanța Cruden ne permite să facem, începem that să one of vedem the foundational rules, că unul dintre regulile de temelie which we've been using since the time of the end in pe our care le-am history, folosit încă de la timpul sfârșitului, we'd only been using it in a very limited way. am folosit-o doar într-un mod foarte limitat, Because now we realize, pentru că noi acum realizăm, 2014, am realizat în anul 2014 that this date, că aceste date, New Year's Day, the first day of the first month,
Această dată, ziua 1 a lunii 1, can be ziua proof noului an, text. poate fi And as soon as you start proof texting this date, cercetată pe baza metodei dovezilor textuale și pe măsură ce încep să o cercetezi pe baza it acestei opens the Bible in a metode, new way. Biblia se deschide într-o nouă modalitate. We understand how proof texting works, hopefully. Înțelegem cum funcționează metoda dovezilor textuale, But because we're only used to this much, dar pentru că am folosit-o atât de puțin, and if I were to say, let's look at the Sabbath, și dacă ar fi să vă spun, haide să ne uităm la sabat, the reason why we've dwarfed our understanding on proof texting, motivul pentru care the reason why ne-am our thinking on proof texting chircit has been înțelegerea dwarfed. asupra It's been metodei dovezilor textuale este că it's because we haven't closed our eyes and just jumped in faith. este că nu ne-am închis ochii și nu We am think sărit too much prin credință. to our detriment. Ne gândim prea mult în detrimentul It's not nostru. helped us to do that. Nu ne ajută să facem acest lucru. Because if we were going to proof text the word Sabbath, Pentru că dacă folosim metoda dovezilor textuale pentru cuvântul sabat, what do we need to know about Sabbath? ce este nevoie să știm despre cuvântul sabat? When? Când? When does Sabbath happen? Când se întâmplă sabatul? What? Ce? What are you supposed to do on Sabbath? Ce trebuie să faci în sabat So we could split this one up. ca să Eating, putem să vorbim despre aceasta? Mâncăm, working. lucrăm. So if we were going to proof text this, Dacă folosim metoda dovezilor textuale pentru acestea, we're going to pick up the word Sabbath, vom lua run cuvântul it through sabat, our concordance, vom merge în concordanță și îl vom and we're căuta going to acolo. see when it is and what you're supposed to do. Vom vedea când este și ce ar trebui să faci. But the problem is, Dar problema este că we've been conditioned this way. am fost condiționați în felul acesta. We've been trained into Oh, a okay. narrow way of thinking. Am fost antrenați într-un mod îngust de gândire. Because if we look at when or what, Pentru că dacă ne uităm la What do we când already sau know? ce știți deja dumneavoastră? we already know it's connected to the Sabbath. Știm că deja este legat de sabat. So you know it's always the same story. Știți că deja e întotdeauna aceeași istorie. But if now we're going to proof text the first day of the first month, Dar acum vom folosi metoda dovezilor textuale pentru prima zi a lunii întâi. we get a problem. Dacă facem aceasta, vom Because avea o problemă. One verse Pentru că într-un verset is going to be to do with traveling, va vorbi despre călătorie. and another verse Și un alt verset is going to be to do with the temple. va avea de-a face cu templul. And this issue with the temple Și această chestiune despre templu could be something to do with setting it up, poate avea de-a face cu așezarea lui or cleaning, sau curățirea lui, which are two totally different concepts. care sunt două concepte total diferite. So if we approach the first day of the first month Așadar, dacă noi dacă noi and we abordăm proof text this, prima zi a lunii întâi și is it the same subject? o trecem prin Biblie prin metoda Because on a dovezilor superficial textuale, level it isn't. oare vorbește despre același subiect? Pentru că la nivel superficial nu Because vorbește traveling despre isn't the același, same as temple subiect. building. Căci călătoria nu este același lucru cu construirea templului. And setting up or building temples isn't the same as cleaning them. Și construirea unui templu nu este So același each lucru one cu of these three curățirea lui. stories Așadar, fiecare dintre aceste trei istorii, all happen toate se petrec on the first day of the first month. în prima zi a lunii întâi. Now, if we didn't think, Dacă nu ne-am gândit, but we exercised faith, ci am exercitat și exercităm credința, we would know
am ști that all of these three things că toate aceste trei lucruri are all happening at the same time se întâmplă în același timp to the same group of people. aceluiași grup de oameni. So they have to become symbols Așadar, acestea ar trebui să devină simboluri of the same event. a aceluiași eveniment. And we've come so far Și am from ajuns proof texting atât de departe la metoda dovezilor textuale, as it should be done. încât ar trebui făcut. Many Adventists think this is heretical. Mulți adventiști cred că dacă am face aceasta ar fi erezie. So this issue of Cruden's Concordance Așadar, această chestiune a concordanței Crudens and the ability that it provides to Și- proof text și capacitatea pe care o oferă de a folosi metoda dovezilor textuale is foundational este de to temelie the methodology that we use pentru to understand this message. metodologia pe care o folosim pentru a înțelege acest mesaj. And you and I need to understand that. Și noi doi trebuie să înțelegem acest lucru. And we also need to understand Și de asemenea trebuie să înțelegem how to apply those rules. cum să aplicăm aceste reguli. So I'm saying the foundation of the rules Așa că eu is spun, the concordance that William Miller purchased in 1798. spun că temelia acestor reguli este concordanța pe care William Miller o cumpără în anul 1798. There's now going to be an increase of knowledge. Acum urmează să fie o creștere a cunoștinței And I put the dates și am pus 1816 to 1818 datele 1816 până la 1818 as symbolic ca fiind of this simbolice increase of knowledge. pentru această creștere a cunoștinței. So let's read from, this is the autobiography of Joseph Bates. Aceasta este autobiografia lui Joseph Bates. Page 271. Pagina 271. I was thus brought in 1818 Am fost adus în anul 1818, at the close of my 2-year study of the scriptures la sfârșitul celor 2 ani ai mei de studiu a Scripturilor, to the conclusion that in 25 years la concluzia că în 25 de ani everything would be wound up or finished. totul va fi terminat. So he does 2 years of studying, Așadar, el face 2 ani de studiu, which brings him to 1818. care îl aduc în anul 2 1818. years back is 1816. Um, So it's these 2 years of intensive study. Deci de la 1816 până la He's 1818. able to come to a conclusion. În acești ani de studiu intensiv, What el did we este say a capabil conclusion was? să ajungă la o concluzie. Care spune că era concluzia? Binding off. Legare. And what's his conclusion? Care este concluzia lui? That in 25 years everything's going to finish. Că în 25 de ani totul se va termina. So if you go from 1818 Așadar, dacă mergem din anul 1818 and add 25 years, și adăugăm 25 de ani, you get 1843. obținem 1843. And if you look at the 1843 chart, Și dacă ne uităm la harta 1843, you'll see that it's all about 1843. vom vedea că toate vorbește despre 1843. So the question that we have to ask ourselves, Așadar, întrebarea pe care trebuie să ne o punem, when did William Miller când finish off or complete his message? a terminat William Miller mesajul lui? In 18? În anul 1818. 1818. It was all finished. S-a terminat cu totul. It came to a conclusion. A ajuns la o concluzie, la o... So everything after this Totul după aceasta
is all embellishment. Este It's just making it all beautiful. o înfrumusețare. Everything's been done by Totul 1818. a fost făcut până în 1818. The reason we're looking at this, Motivul pentru care privim la aceasta, maybe I didn't make it clear enough in my first presentation. poate că nu am fost destul de clar în prima mea prezentare, I have two objectives. avem două obiective. One of them is to go through the details Unul dintre ele este să mergem, să trecem prin detalii, try and show you why we are correct. să încercăm să vă arătăm de ce noi avem dreptate, de ce suntem corecți. The second Cea de-a doua is to show you that you can just trust what we're saying. este să vă arătăm că puteți să aveți încredere în ceea ce spunem. We have nothing to fear Nu avem de ce să ne temem. in the binding of În perioada de legare, if we have confidence dacă avem încredere in the way that the Lord has led us in our past dealings, în modul în care Dumnezeu ne-a past condus dealings în with us. procedeile sale din trecut cu noi. One of the things I want us to see Unul dintre lucrurile pe care vreau să le vedem, right here, chiar aici, before the message is even formalized, chiar înainte ca mesajul să fie formulat, everything is finished. totul se termină. Hold that thought in your mind. Țineți acest gând în mintea dumneavoastră. I'm just going to introduce this concept, Pur și simplu Ați voi this thought, introduce acest concept, această idee, but we'll develop it. dar îl vom dezvolta. Turn in your Bibles to the book of Acts. Deschideți Biblia la Cartea Faptelor Apostolilor, Acts chapter 17. Fapte, capitolul 17. If you remember my first presentation, Dacă vă amintiți de prima mea prezentare, I already know what I teach deja știu ceea ce prezint is totally different to what our other brethren teach. știu că ceea ce prezint este total diferit de ceea ce alți frați prezintă. So you need to already understand that, Așa că știți, trebuie ca deja să înțelegeți because acest when they lucru. see what I'm teaching, Pentru că atunci Then, când vor vedea um, ceea ce when eu they- învăț, when they see what I'm teaching, da? Când vor vedea ceea ce eu învăț and they respond to it, și când vor răspunde don't expect acestea, anything but an attack. nu vă așteptați la altceva decât la un atac. Because we no longer see things eye to eye. Pentru că noi nu mai vedem lucruri ochi către ochi. So you have to work out in your own mind Așa că trebuie să lucrați în propria dumneavoastră minte. is what I'm teaching reasonable? Este ceea ce eu învăț rezonabil? One of the things that I get accused of Unul dintre lucrurile de care sunt acuzat is advising people not to watch their material. este că îi sfătuiesc pe oameni să nu So I'm going to advise you not to watch their material. îi sfătuiesc pe oameni să nu se uite la materialul celorlalți. Așa că vă sfătuiesc și pe voi să nu vă uitați la materialul lor. And I'll take the criticism. Și voi accepta criticile voastre. So if you don't watch their material, you'll never know what their response is going to be. Așa că dacă nu vă uitați la materialul lor, nu veți ști care va fi răspunsul lor. So you have to take what I'm saying and compare it with the scriptures, Așa că trebuie să luați ceea ce eu spun și să-l which is comparați what cu I thought you were Scriptura. supposed to do anyway. Oricum, asta este ceea ce ar trebui să faceți. Acts 17:30. Fapte 17 cu 30. Okay. Fapte 17 cu 30. And the times of this ignorance God winked up, but Și- now commandeth all men everywhere to repent. Și Dumnezeu a trecut cu vederea aceste timpuri de ignoranță, dar acum poruncește tuturor oamenilor de pretutindeni să se pocăiască.
So we're going to spend a bit of time in this verse, but not now. Vom petrece ceva timp în acest verset, dar nu acum. For a long time, Pentru mult timp, I don't know how long because I didn't pay attention, nu știu cât de mult, că nu am fost atent, from 1989 to 9/11, din 1989 la 11 septembrie, we've been teaching, people have been teaching, oamenii au tot that învățat Acts 17:30 belongs here. că Fapte 17:30 aparține de That this was aceasta, a time period of ignorance. că aceasta a fost o perioadă de neștiință. I don't know what you think, Nu știu ceea ce credeți dumneavoastră, but I'll tell you what I think. dar o să vă spun ce cred eu. And I'll ask you to think about this. Și vreau să vă las să vă gândiți la aceasta. What's it called from 1798 onwards? Ce se numește de la There's 1798 an până, increase până, of knowledge. în continuare? Se numește So is timp, knowledge getting more or less? creșterea cunoștinței. Așadar, cunoștința ce face? Crește sau scade? And what's the opposite of knowledge? Și ce este opusul cunoștinței? Ignorance. Necunoștința, neștiința. So my first thought is, Așadar, primul meu gând este, if we're increasing in knowledge, dacă noi creștem în cunoștință, why have we put ignorance here? de ce să punem ignoranță aici sau neștiință? Who's ignorant? Cine este ignorant? Let me ask you the question. Haideți să vă pun o întrebare. Is William Miller ignorant? Este William Miller ignorant? He can't be, Nu poate fi. because what's he achieved here in 1818? Pentru că ce a obținut el aici în 1818? The conclusion of the matter. Concluzia problemei, chestiunii. If you come to the conclusion, Dacă el ajunge la concluzie, he's got nothing more to learn. nu are ce să învețe mai mult. It's all embellishment, extra pieces of detail. Totul este înfrumusețare, sunt mai multe detalii care se adăugate. So, from 1816 to 1818, I've identified this as rules. Așadar, din 1818 până în, din 1916 până în 1818 am identificat He's acestea going ca to fiind develop the reguli. rules, El a dezvoltat reguli which were based upon Cruden's Concordance and his Bible. care au fost bazate pe concordanța Crudens și pe Biblia lui And he's concluded here și el a concluzionat aici that in 25 years, că în it's all going to 20 come to an end. și 50 de ani totul se va sfârși. And the number 25 is a symbol of the binding off. Și numărul 25 este un simbol al perioadei de legare. So ask yourself, Așadar, întrebați-vă, is it reasonable este oare rezonabil to put ignorance in a time of increasing knowledge? să punem ignoranță într-un timp al creșterii cunoștinței? Because for me, Căci pentru mine, ignorance ignoranța is associated este asociată with lack of information. cu lipsa informației, And information iar informația can be symbolized by light. poate fi simbolizată de lumină. So a lack of information is a lack of light. Așadar, lipsa de informație este lipsa de lumină And a lack of light is darkness. și lipsa de lumină este întuneric. And we all know Și noi știm cu toții that this is the period of darkness. că aceasta este perioada de întuneric. So I'm saying that Așadar, ignorance should spun be here. că ignoranța ar trebui să fie aici. So let's follow through with this, Haideți să continuăm cu această logică, because the next objection someone brings to me pentru că următoarea obiecție pe care cineva mi-o aduce, which is crazy. care este o nebunie, I'm sorry if you're, because I think I've spoken to people in this room about this issue. îmi pare rău, cred că am vorbit cu oamenii din această cameră despre această problemă.
So I've just called you crazy. Îmi pare rău că v-am numit nebuni. They said, Ei au I spus, wasn't here from 1989 to 9/11. eu n-am fost aici de la 1989 la 11 septembrie. I was in ignorance. Eu am fost în ignoranță. And I said, what's that got to do with anything? Și am spus, ce are asta de a face cu orice? So I asked them the question, Așa că le pun întrebarea, when did you come into the movement? când ai intrat în mișcare? They said 2014. Ei spun, în 2014. We'll put 2012. O să punem 2012. They said, I came in 2012. Am venit în 2012. So I said, you were in ignorance until 2012 then. Și m-am spus, ești în ignoranță până în 2012 atunci. So shall we do that? Ar trebui să facem asta? Just for you. Doar pentru tine, So you can be happy now. ca să fii fericit acum. And they say, that doesn't make sense. Și îi spun, băi, asta nu are sens. Because you can't control a whole reform line over one person. Căci nu poți să controlezi întreaga linie de reformă după o singură persoană. And I'm saying that was your very argument. Și am spus că, eu spun că acesta este chiar argumentul It's tău about putting ignorance here. despre punerea ignoranței aici, Which leads me to my next point. care mă conduce la următorul punct. We'll put it here. So this is a slight diversion, remember? Amintiți-vă că acesta este Detour. un mic ocoliș. Time at the end. Timpul sfârșitului, Empowerment. împuternicire. And when we speak about the empowerment, I'm speaking about the first. Și când vorbim despre împuternicire, vorbim despre împuternicirea A primului for înger. arrival, E for empowerment. A pentru sosire și E pentru împuternicire. Close of probation. Închiderea timpului de probă. This story here Această istorie de aici is the story of what? este istoria cui? Sau ce? Ce istorie este? What's this a story of? Ce este această istorie? The Millerite? Istoria What? Movement. mișcării milerite. We okay with that? Suntem ok cu asta? Let's take this word out. Haideți să îndepărtăm acest cuvânt. So it's a line of a movement. Este linia unei mișcări. How many movements? Câte mișcări? One movement. O mișcare. If we're okay, say amen if we're okay with that. Spuneți amin dacă sunteți ok cu asta. So the movement began here, Așadar, mișcarea a început aici și se sfârșește aici. here we are, Aici suntem noi. IK, increase of knowledge. Creșterea cunoștinței. So in the increase of knowledge, what do we know? Ce știm despre creșterea cunoștinței? Everything. So Uh, put 100%. Ce știm noi la creșterea cunoștinței? Totul. Punem 100%. Most people don't even believe that and you're all silent. Majoritatea oamenilor nici măcar nu cred asta și toată lumea tace. And I just got that from what we read. Am tras concluzia aceasta din ceea ce am citit. So if you Împreună. know everything here, Dacă știți totul aici, is this one movement in ignorance here? este aceasta o mișcare în ignoranță? Aici? No. Nu. So it's not in ignorance. Așadar, aici nu suntem în ignoranță. But at the empowerment of the message, Dar la împuternicirea mesajului, a change does happen se petrece o schimbare, because we go from one man pentru că noi mergem de la un om to something that looks different.
la ceva care arată diferit. Today, I Astăzi, know many of you think this way. știu că mulți dintre voi cred acest lucru. I say that by faith. Spun aceasta prin credință. Because many of you, Pentru că mulți dintre this voi, is where it begins to get ugly. aici începe să devină urât So sau... close your ears. Așa că închideți-vă urechile. Close your ears. Don't look at the board. Nu vă uitați la tablă, Because now we have to start naming names. pentru că o să începem să scriem nume acum. So on this side, Așadar, de această parte, we'll put Tree of Life. vom pune Tree of Life And on this side, și de cealaltă parte, we'll put Future for America. de cealaltă parte o să punem Future for America. So you have to ask yourselves, Poate trebuie să vă întrebați, where are you? unde sunteți dumneavoastră? Unde stați? Do you stand over here? Stați aici sau dincolo aici? And before you even ask that question, Și chiar înainte să întrebăm acest lucru, you have to ask yourself the question, trebuie să vă puneți altă întrebare. is this even true? Este asta, măcar este adevărat? I want you to ask yourselves the question, Vreau să vă puneți întrebarea, how do you conceptualize what's going on today? cum conceptualizați ce se întâmplă astăzi? Yeah, how do you picture it? Cum ilustrați? What does this shaking look like to you? Cum arată această zguduire pentru tine? And I think for most of us, Și cred că pentru majoritatea dintre noi, and I'm speaking from experience now, și vorbesc din experiență acum, because I've had enough discussions with people, pentru că am avut destule discuții cu oamenii, that they're looking over here că ei se uită aici and they're looking over here, și dincolo trying to work out what's going on. și încearcă să-și dea seama ce se întâmplă de fapt. Do we need to put names here? E nevoie să punem nume aici? Does everybody know what's going on? Sau știm cu toții ce se întâmplă? So my question to you, Întrebarea pe care vreau să vă who's pun, the head of this movement? Who's our leader? cine este capul acestei mișcări? Cine este liderul nostru? So people are going to say Christ Oamenii întotdeauna o să spună Domnul Hristos, here on earth. aici dar mă refer aici pe pământ. Yes, who is the leader of this movement? Cine Who's este- our appointed leader? Cine este liderul acestei mișcări? Rânduit. Okay, so many people, even though you might be shy now, are going to say it's Elder Jeff Pippinger. Mulți oameni, deși puteți să fiți timizi, acum vor spune, este fratele And as Jeff soon as you Pippinger. do that, Și imediat ce spuneți acest lucru, you're wrong, by the way. apropo, sunteți greșiți. As soon as you do that, Imediat ce faceți acest lucru, you're assenting to this model. acceptați acest model. And this bit that I rubbed out over here, Și with this issue of ignorance here, această chestiune a ignoranței de aici and the misconceptions about it, și înțelegerile greșite pe care sunt despre aceasta, are all related subjects. toate sunt chestiuni legate. In this history here, În această istorie de aici, this one movement această singură mișcare was essentially one man, a fost de fapt un singur om. and his name is Miller. Și numele lui este Miller. But from 1840, Dar din 1840, here, aici, the movement changes mișcarea se schimbă from man de la om to men. la oameni, la bărbați, mai mulți oameni. So if you're going to change from man to men, Dacă te vei schimba de la om la oameni,
The problem arises Se ridică problema that you don't have a leader că who's a nu singular person. ai un lider, o singură persoană. Let's go over to this board. Haideți să mergem la această tablă. This is not holy place. Acesta nu este un loc sfânt. High priest Mare preot. in heaven. În cer. How many high priests are there? Câți mari preoți sunt acolo? One. Unul. Who comes underneath him? Cine este de dedesubtul lui? Sau sub el ca și rang? Priests. Preoții. There's no hierarchy. Nu există nicio ierarhie. In 1840, În 1840, from the time of the end to the empowerment, de la timpul sfârșitului la împuternicire, essentially there was only one. practic a fost doar unul singur. It changes from one to many. Dar se schimbă de la unul la mai mulți. Does that make sense? Are sens acest lucru? Who's the leader of this movement? Cine este liderul acestei mișcări? Miller. Miller. But from the empowerment of the message, Dar de la împuternicirea mesajului, 9/11, 11 septembrie, there's a dynamic change. există o schimbare dinamică. And who's the leader now? Cine este liderul acum? From 9/11, De la 11 septembrie, there's a dynamic change. There's a change. există o schimbare dinamică. Goes from one man Se to schimbă de many la men. un singur om la mai mulți oameni. And who's the leader now? Și cine este liderul acum? I'll put everyone. O să pun toată lumea. I'm not going to put, I would have put organized movement, Aș fi vrut să pun mișcarea organizată, but it's always been organized. dar întotdeauna a fost organizată. All that changed, Tot s-a that more schimbat. men joined the organization. Din ce în ce mai mult, totul s-a schimbat pe măsură ce mai mulți oameni So, au If this intrat is în true, organizație. Dacă acest lucru este adevărat, that we're all leaders, noi cu toții suntem lideri. then we need to rethink Atunci noi trebuie să regândim what's happening today. ce se întâmplă astăzi. I've still got a few minutes left because the time was wrong. Încă mai am câteva minute, căci timpul este... I've got 5 minutes. Mai am 5 minute. So it starts off with one man, it goes to many men. Așadar, începe cu un singur om și se duce la mai mulți oameni. Do we know how many people Future for America consist of? Știm din câți oameni constă Future for America? 5 people? 5 oameni? 6 people? 6 oameni? So we'll put 5. O să pun 5. Tree of Life, Tree of Life? I think last count I understood it to be 7. La ultima numărătoare știu că a fost So 7. do we think Credem that this warfare, this struggle, că acest război, această luptă is between two ministries that you can look on este între două ministriuri or is there something more significant going on? pe care le putem vedea sau se petrece ceva mai semnificativ? Let's turn to a Bible passage Haideți să deschidem la un pasaj biblic in closing. în încheiere. 1 Kings 1 Împărați, chapter 18. capitolul 18. So we're in 1 Kings chapter 18 and we're going to try and address this issue here. În 1 Împărați, capitolul 18 și vom încerca să ne ocupăm de această problemă de aici. If we had a more personal
dynamic here, I'd be asking you specifically if you assent to this. Dacă am avea o dinamică mai If you agree. personală aici în prezentare, v-aș fi întrebat personal dacă sunteți de acord cu asta. But we don't, so I won't. Dar nu avem, așa că nu o să o fac. 1 Kings chapter 18, 1 Împărați, capitolul 18, verse 26. versetul We're on 26. Mount Carmel. Suntem pe muntele Carmel. And they took the bullock which was given them, Și au luat- and they dressed it, and called on the name of Baal from morning even until noon, saying, O Baal, hear us. But there was no voice, nor any that answered, and they leaped upon the altar which was made. Spune, și ei au luat taurul care le-a fost dat și l-au pregătit și au chemat numele lui Baal de dimineața până la amiază, spunând, Baale, ascultă-ne, dar nu a fost nicio voce, nici nu a răspuns nimeni și săreau pe altarul care fusese făcut. So we've got a time period here. Avem așadar o perioadă de timp aici. What's the time period? Care este perioada de timp? Morning Dimineața till noon. până la prânz. Yeah? From the morning till the noon. Da? De dimineața până la prânz. Are we okay if we can call noon midnight? Este ok dacă numim prânzul miezul nopții? Because noon is in the midst of the day. Pentru că prânzul este la mijlocul We're going zilei to use this proof texting. și vom folosi aceste And the midst dovezi of the day can textuale be the midst of the night. și miezul And the midst of the zilei night is midnight. este paralel cu miezul nopții, So- care este... I'm going to say from 9/11 Așa că voi spune de la 11 septembrie to midnight, la miezul nopții, these people acești oameni are doing what? ce fac? They're calling on the name of Baal Cheamă numele lui Baal and they're leaping upon the altar. și sar pe acest altar. Are we all on the same page? Suntem cu toții pe aceeași pagină? Try and stay awake. Încercați să rămâneți treji. Are we okay that it's from morning till noon? Suntem ok că este de dimineață până la prânz. Da? 9/11 to midnight. De la 11 septembrie la miezul nopții. And how many prophets do we have? Câți profeți avem? Don't say 450. Nu spuneți 450. We've got Elijah Îl avem pe Ilie and we've got the prophets of Baal. și îi avem pe profeții lui Baal. I'll put T for true, Voi pune T pentru False. adevărat, sorry, Și- F for false. F pentru fals. So you've got two prophets, Așadar avem doi profeți, true prophets and false prophets. profeți adevărați și profeți falși. We all agree with that. Cu toții suntem de acord cu acesta. How many groups of people are on Mount Carmel? Câte grupuri de oameni sunt pe muntele Carmel? We've got Elijah, the true prophet. Ilie, adevăratul profet, We've got the false prophets avem profeții falși and their boss, și liderul King lor, Ahab. Ahab, And there's a third group, și este un al treilea grup, verse 21. versetul 21. And Elijah came unto all the people. Și Ilie a venit la, So here's all the people. aici sunt toți oamenii. Ilie a venit la toți oamenii. La And what are the people doing? poporul. Și ce făcea poporul? Versetul We'll read the rest 21. of the verse. How long halt ye between two opinions? Ce spune versetul? Până când veți chiopăta voi între două opinii? If the Lord be God, follow him, but if Baal, then follow him. Dacă Domnul este Dumnezeu, urmați-l pe el, dar dacă este Baal, atunci urmați-l pe el. And this happens all the time. Și acest lucru se întâmplă I totdeauna. ask the question, Eu pun întrebarea, could you please make your choice? vă rog, puteți să faceți o decizie? And people say to me, Și oamenii spun,
They answered not a word. Ei nu au răspuns nimic. And the people answered him not a word. Și oamenii nu au răspuns nimic. Poporul nu i-a răspuns nimic. Niciun cuvânt. I said, just make a decision. Și a spus, "Da, pur și simplu, fă o decizie." And they don't say anything. Și ei nu spun nimic. Does everybody know what entrapment is? Știți cu toții ce este capcană sau... Yeah? It's when people try to trap you. Este atunci când oamenii încearcă să te pună într-o capcană. So, let's have a look at this a bit carefully. Haideți să ne uităm mai atent la aceasta. In verse 26, În versetul 26, what are the prophets of Baal doing? ce fac profeții lui Baal? They're leaping upon the altar. Ei sar pe acest altar care fusese făcut. What does leaping mean? Ce înseamnă săritul acesta? So if this was the altar, what would I be doing? Dacă acesta este altarul, ce ar trebui să fac? I'm jumping on it. Să sar pe el, da? Good or bad? Cum e? Bine sau e rău? Symbol of Este un simbol wickedness. al nelegiuirii. Agree with that? Suntem de acord cu asta? Good. Bun. What are the people doing? Ce fac oamenii? What are the people doing? My sister says they're neutral. Sora mea spune că oamenii sunt neutri. Are we in a time of crisis? Suntem într-un timp de criză, On Mount Carmel? pe muntele Carmel. And the people are neutral. Și oamenii sunt neutri. What's the position of people who are neutral in the time of crisis? Care este poziția oamenilor care au fost neutri Not în good. timpul crizei? Okay, so let's put their halting. Haideți să punem această oprire a lor. What does it mean to halt? Ce înseamnă să te oprești? Not making a decision one way or the other. Da, să stai pe loc, să nu faci nicio decizie într-un sens sau altul. It doesn't quite mean that De fapt, nu înseamnă chiar acest lucru in the original. în original. When you halt, Atunci când te oprești, it's like if you've got one leg. este ca și cum ai avea un singur picior. Când Hop around. și când șchiopeți. Yeah? Da? Yeah. You're halting on one leg. Atunci când șchiopăți de ambele picioarele, da? When you look at the word halt Atunci când ne uităm la cuvântul and you compare it to șchiopăta leaping, și când îl comparați cu, if I leapt, da, cu celălalt cuvânt running jump, șchiopăta, and before I got to this desk, dacă aș how șchiopăta many legs would I be on? și aș sări pe el, One leg. Just like the people who are halting. exact la fel ca și oamenii care șchiopătează, care If you go back into the original, dacă aș fi să merg în original, these are the same word. acestea sunt de fapt același cuvânt, a șchiopăta. Now let's proof text that. Haideți să If căutăm you're dovezi leaping, textuale pentru asta. Dacă noi which you said șchiopătăm, was wickedness, care am spus că înseamnă or you're șchiopătare, halting, sau sărim, you're doing the same thing. sau facem același lucru. So you must be the same thing. Înseamnă că înseamnă că ești Proof același lucru, texting. conform dovezilor textuale. So here we are, Pentru că aici because we're on suntem. Mount Carmel. Suntem la muntele Carmel. This is Mount Carmel from 9/11 to midnight. Aici este muntele Carmel de la 11 septembrie la miezul nopții. If this is you Dacă acestea suntem noi and you're halting și noi between two opinions, șchiopătăm între două opinii, what does that mean? ce înseamnă acest lucru? Implicit, You're on one side suntem de partea unei părți and not the other. și nu de cealaltă. And whose side are you on? Și de ce parte ești? The wrong side. De partea greșită. You're on the side of Baal. Ești de partea lui Baal.
If you find yourself Dacă ne Today. regăsim astăzi undecided, nedeciși, indeciși that you don't know who Elijah is, și nu știi cine este Ilie, automatically, automat, without understanding any of these issues that's fără on this board, înțelegerea oricărei probleme, de chestiuni de pe această tablă, the intricacies of point B, intricațiile punctului B, where the judgment of the living begins, când începe judecata celor vii, it doesn't make any difference. nu există nicio diferență. Because if you don't even know who Elijah is, Pentru că dacă nici măcar nu știi cine este Ilie, you're a worshipper of Baal by default. un închinător al lui Baal implicit. So I want to tell you Așa că vreau să-ți spun that this is not FFA. că acesta nu e vorba de Future for America. This is Acesta the one movement. este o singură mișcare. If you're not on the side of the movement, Dacă nu sunteți de partea mișcării, because you don't know pentru că nu știți what side are you on, de ce parte sunteți, you're on this side, sunteți de această parte, even if you haven't made a decision, chiar dacă nu ați făcut o decizie, because you have made a decision. pentru că ați făcut o decizie de fapt. This is how problematic this issue is. Atât de problematic este această chestiune. Now I know Acum știu că people will watch this video, oamenii vor vedea acest video, they'll get their software and they'll start cutting pieces up, își vor lua programul de editare și vor tăia părți din clipping video the pieces together and weaving a story of the error that I teach. și vor pune aceste părți, bucățele și vor face o istorie despre But I'm not erorile speaking pe to the care camera le vorbesc. Așa că and eu the editors. nu vorbesc camerei și editorilor, I'm speaking to you vă vorbesc vouă, who have heard everything I've said. care ați auzit tot ce am făcut. And the development of my argument, Și dezvoltarea argumentului meu, that if you haven't already decided că dacă nu ați decis deja who Elijah is, cine este Ilie, you're on the wrong side. sunteți de partea greșită. And this issue Și această chestiune, problemă, began where? unde a început? At 9/11. La 11 septembrie. So if you want to know who Elijah is, Așa că dacă vrei să știi cine este Ilie, where do you have to look? unde trebuie să privești? You can't look from 9/11 onwards. Nu trebuie să te uiți după 11 septembrie. You have to have known Elijah before he got there. Trebuie să fi știut pe Ilie înainte ca el să ajungă acolo. Aici suntem noi, From the time of the end de la timpul sfârșitului, to the empowerment, la împuternicire. this is where you identify Elijah. Aici este locul în care îl identificăm pe Ilie. When you know who Elijah is, Când știm cine este Ilie and you're in this history here, și suntem în această istorie aici, which is where we are here, și noi aici suntem, if you don't know who Elijah is, dacă nu știm cine este Ilie, you are automatically noi on the automat wrong side. suntem de partea greșită. And I want to call you a tear. Și v-aș numi o neghină. Because that's the reality of the situation. Pentru că aceasta este realitatea situației. So if you think people Dacă credeți că oamenii, out there somewhere acolo undeva, may or may not be tears, e posibil sau nu să fie and neghină you're too scared to name them, și ți-e prea teamă să-i numești, let's bring it home here. hai să vorbim If you serios don't know aici. what side you're on, Nu știi de ce parte ești, it says
Atunci aceasta spune, Verse 21, versetul 21, they answered him not a word. că nu i-au răspuns niciun cuvânt. To me, Pentru mine, that means you have to say something. asta înseamnă că trebuie să zici ceva. If you can't speak, Dacă nu poți vorbi, then you're on the wrong side. ești de partea greșită. We're now at the very end of our history, Suntem chiar la sfârșitul istoriei noastre, not at the beginning. nu la început. If we're at the end, Dacă suntem la sfârșit, we know there's not much more to go on. știm că nu mai se va mai There's not întâmpla much more mult. to see. Nu se va mai vedea So mult. after everything that's happened, Așadar, după tot ce s-a întâmplat, and you still don't know what's going on, încă nu știi ce se întâmplă or you're not prepared to say something, sau nu ești pregătit să spui ceva, what title can you give to yourself except that of a tear? ce titlu îți poți da, cu excepția titlului de neghină? Let's close with prayer. Haideți să încheiem cu o rugăciune. Heavenly Father, Părinte we Ceresc, want to thank you for your watch care over your people. vreau să-ți mulțumim pentru grija ta iubitoare pentru poporul tău. From the time of the end, De la timpul sfârșitului, you've taken care of this movement, ai avut grijă de această mișcare and you have promised us that you will finish this work that you began. și ne promiți că vei sfârși această lucrare pe care am început-o. May each of us Fie ca fiecare dintre noi, who have knelt before you now care am îngenunchiat înaintea ta acum, consider our ways, să ne gândim, să ne luăm în that we may considerare be wise. căile noastre ca să fim înțelepți. This is our prayer in the name of Jesus. Aceasta este rugăciunea noastră în numele lui Isus. Amin.